Bine ați revenit la un nou webinar Sera Software. Numele meu este Daniel. Astăzi vă voi prezenta ce sunt indexii și cum îi putem utiliza. Indexii, de asemenea, sub denumirea de browsere sau liste, sunt instrumente necesare care vă permit să căutați și să vizualizați date în multiple module de software. Ele, practic, sunt niște centralizatoare de documente sau nomenclatoare de entități. Să accesez software. Identificăm o listă sau index în meniul utilizatorului de software atunci când vedem o iconiță de tip fereastră cu un creion. Primul lucru pe care îl vizualizăm atunci când accesăm un index este zona de filtru. Este o zonă editabilă și ne ajută să micșorăm area de căutare a unui document sau a unei entități. Așa cum am spus și în webinarul Tips and Tricks, când căutați un document sau un element al unui nomenclator, iar rezultatele căutării nu afișează nicio valoare, verificați întâi filtrele implicite ale listei. Denumirea listei sau a indexului pe care instituăm o putem afla din colțul stânga al ecranului, din partea superioară. Pentru vizualizarea datelor, conform filtrelor setate, apăsăm butonul listă. Pentru a ne reîntoarce la zona de filtre, apăsăm butonul de tip pornie de partea superioară a listei, mai bine zis din bara de activități. Revenim la rezultatele căutării și dacă dorim să le împrospătăm sau între timp s-au mai operat sau mai înregistrat documente sau entități noi, dacă dorim să împrospătăm după o anumită perioadă de timp, nu este necesar să revenim la zona de filtre, e suficient să apăsăm odată butonul listă. În continuare vreau să vă explic ce opțiuni mai sunt în bara de activități. Prima opțiune este gruparea. Intră în configurare. Prima este, mă scuzați, nu are ceva aici. Ok. Gruparea în software o putem face selectând capul de coloană, click dreapta și apăsăm grupare. Inițial numără
câte înregistrări sunt pe fiecare tip de document în cazul de față și apoi le și grupează, făcând totalurile. Aici putem să mai adăugăm alte grupări, de exemplu, tip client, tip document, este deja adăugat, putem adăuga data, și apoi butonul de grupare, grifa de grupare. Recomandăm ca aici, în cadrul grupării, să nu existe mai mult de 3 câmpuri adăugate, în simplu motiv pentru că cu cât sunt mai multe date și în funcție și de perioada de rulare, ar putea să fie un proces de durată. Putem șterge din câmpurile pentru care am decis să facem gruparea, ori prin tasta delete, ori prin X. Deci anulează câmp sau dublu X șterge toate câmpurile. Ca să ieșim din această zonă, apăsăm din nou butonul grupare. Lângă butonul de grupare avem butonul de preselecție. Ne ajută să avem o listă preselectată de înregistrări, mai mică decât cea implicită, pe care să o folosim în căutări mai rapide. De obicei se pretează mai mult pentru nomenclatoare. Să spun, de exemplu, la articole sau clienți. Să vă arăt. Accesez lista de articole. Selectez câteva articole de interes sau cu care lucrez cel mai des. Să spunem, click dreapta, adăugați la preselecție, înregistrare nouă. Facem o preselecție nouă. Și am salvat preselecția. Unde se poate folosi? Ori direct în browser. Când mă intru pe listă de articole și vreau să văd lista mea de articole preselectate, ori în linii de documente vânzări sau oriunde de față există un selector de articole. O să merg acum în documente vânzări. Dacă mă duc aici pe lupă la cod sau nume produs, am lista preselectată de articole și mi se afișează în căutarea de articole disponibile. Deci aici văd doar ceea ce am pus în lista preselectată. Revenim la lista de documente. Lângă butonul de preselecție avem butonul de vizualizare, de accesarea documentului pe care ne-am situat cu cursorul. Apoi butonul nou pentru înregistrarea unui nou document. Butonul de ștergere care șterge documentul selectat. Butoanele sus și jos pentru a naviga între documentele din listă.
În această listă putem sorta datele, zic pe coloană, ori în funcție de dată, ori în funcție de total, dacă este numeric, urmează crescător, inițial, încă o dată, un timp descrescător, la fel și în cazul câmpurilor alfanumerice. Putem filtra ca și în coloanele de la Microsoft Excel. Sus pe capul de coloană, în colț, puteți filtra anumite valori, diferit pe cele pe care le doriți a le vizualiza. De exemplu, vreau să văd doar facturile de la un anumit client, dau click aici pe linie și s-a autofiltrat. Sau pot folosi un filtru personalizat. De exemplu, mă interesează să văd facturile mai mari de 10.000. Ceva nu a funcționat. Am dat pe nume. Ok. Ceea ce s-a setat ca și filtru s-a transmis undeva jos aici, pentru a ști întotdeauna ce filtru ați aplicat. Puteți să le anulați din UTX. Cea mai la îndemână formă de căutare în Index este Active Browser. Mai bine vă arăt pe nomenclatorul de articole. Este valabil la orice index, orice centralizator. Să explicăm o funcție mai prostă. Ok. Active Browser caută în general înregistrările în funcție de caracterele pe care le scrieți în toate coloanele listei. De exemplu, dacă scriu test, îmi apar toate articolele care au în componență acest cuvânt sau această înșiruire de caractere. Însă putem folosi combinații de simboluri, cum ar fi ghilimele, underscore, plus sau minus, pentru a elimina sau adăuga alte înregistrări la căutările noastre. De exemplu, căutăm articole care au în denumire articole. Articol. S-a autofiltrat. Putem, dacă dorim să căutăm articole care au în denumire și cuvântul test, ghilimele, articol plus test. Tot între ghilimele. S-a autofiltrat. Dacă dorim să excludem articolele test care nu au atribute în denumire, punem minus, este excludere atribute. S-a autofiltrat. Plus adaugă condiția, minus exclude din registrarea căutată. Sau doresc să caut articole care conțin în denumire mai multe articole. Vreau să mă caut și articole care au în denumire text.
Deci lucrează în mod independent la această căutare. Deci am și articole și pix. Nu vreau să caut și articole agent. Mi-a afișat pe toate trei. În fiecare cuvânt între ghilimele, fără spații. Ne putem folosi de semnul procent pentru a înlocui caractere. De exemplu, căutăm ceva care conține cuvântul test. Mi apar toate înregistrările cu articole care conține cuvântul test, dacă adaug procent după, îmi afișează articolele care mai au ceva caractere sau alte specificații după cuvântul test. Fie că e primul cuvânt sau este în cadrul denumirii articolului. Dacă mai scriu și atribute, mi arată articole care conțin sau încep cu test și sunt urmate de cuvântul atribut. Dacă mai scriu procent, mai scriu și 3, cântăresc toate articolele care conțin și test și sunt urmate de cuvintele cheie, atribute și prim. Alte opțiuni, când dăm click dreapta pe capul de coloană, avem filtru și seturi de excludere. Primul filtrează doar valorile pentru respectiva înregistrare pe care ne-am poziționat, de exemplu, tip comandă. Deci acum văd doar comenzile. Pot să anulez ceea ce am filtrat de jos. Sau o să exclud comenzile utilizând filtrul de excludere. Putem adăuga coloane noi în baza de date, din baza de date, exact pe capul de coloană, adaugă coloana, de exemplu, data modificării și cine a modificat. Putem să ușurăm să mărim coloanele cu drag and drop cum dorim. Din fereastra de unde se adaugă timpurile funcționează și dublu click. Nu trebuie neapărat să facem drag and drop. Putem șterge o coloană. Opțiunea Fix to Screen o folosim pentru a transmite sistemului să încadreze informația încât să se vadă toate coloanele în ecran. Iar Fix to Text este să dimensioneze în funcție de mărimea coloanei. De datele de informație din cadrul coloanei. Putem salva modificările aduse listei utilizând opțiunea Salvează. Atenție când faceți acest lucru să nu modificați o listă care este la comun cu alți colegi din motive evidente. Listele create sunt disponibile pentru toată lumea, nu doar pentru stația personală. Și vin în completare și cu ideea că listele sunt vizibile pentru toate companiile din baza de date. În
bara de activități, mai avem și butonul cu cheiță, de unde se acordă drepturile de vizualizare și utilizare pe utilizator. Avem butonul de imprimantă pentru printarea rezultatelor în diferite formate, cel mai des utilizate fiind Excel, PDF sau direct e-mail și, bineînțeles, imprimanta fizică. Dacă avem grupare, putem printa și în o listă unde avem grupare, click dreapta pe slash, tipărire și putem printa detaliat sau grupat. Detaliat în Excel. Mi-a apărut Excel-ul, avem informația detaliată, dar totuși conform grupării. Tot în bara de activități mai avem butonul Pivot Analysis. Acesta transformă datele într-un pivot, aproape așa cum îl folosiți în Excel sau cel puțin operațiunile de bază ale pivotului. Dacă dăm click pe buton, înțelegem într-o anumită formă, unde avem partea de filtre, partea de sus, partea de filtre, rândurile, coloanele și totalurile. Ce putem face aici? Putem schimba ordinea coloanelor. De exemplu, o să pun și observațiile ca și coloană. O să pun data să fie prima coloană și respectiv prima grupare. Asta înseamnă o grupare. Putem să extindem datele, să le restrângem per o singură coloană sau pentru toate. Putem adăuga filtre, exact în zona de filtre, așează liste câmpuri. Bineînțeles, putem adăuga doar din coloanele pe care le aveam înainte de rularea pivotului, deci doar din coloanele existente în listă. Aici, de exemplu, avem un echilibru. Da, vreau să văd doar de la client Elena, se autofiltrează sau poate fi trecut și el și coloană. Putem șterge o coloană dacă dorim, click dreapta ascunde. Putem muta o coloană în partea de total și avem astfel un fel de analiză orizontală a situației, de exemplu data. A rămas intrat pe client Elena.
Putem construi tabelul. Deci putem vedea că analiză orizontală în cazul de față per filială, în fiecare zi ce, ce valoare am înregistrat. Putem decide modalitatea de afișare a datelor pe linie sau în ierarhie, extinde sumele prin vizualizare linie. Trebuie să am mai multe grupuri. Așa este în linie, deci am în dreptul fiecărei date următoarea grupare, iar dacă pun ierarhie, este una sub alta, în fiecare dată. Există și posibilitatea de a intra mai amănunțit în filtre, folosind arată analiză filtre și creând condițiile end sau or în funcție de datele, timpurile pe care le avem. Avem și posibilitatea să exportăm pivotul în mai multe formate. Putem face și un preview, acum în format Excel sau text, pentru a ne folosi în viitor de același format de pivot pentru această listă și a nu repeta toate aranjările pe care le-am făcut. Putem salva modificările. De dreapta salvare. Astfel, data viitoare când intrăm pe listă și dăm click pe pivot, nu mai stăm să aranjăm iarăși toate coloanele. Există și o altă posibilitate de a aranja un index mai detaliat, mai avansat. Dacă intrăm în editarea indexului, mergem în partea dreaptă la index, indexul pe care ne situăm este marcat îngroșat, ca fiind îngroșat. Indexurile care au în față iconița SoftOne sunt cele standard de la SoftOne. Cele care au o glifă sunt indexul implicit atunci când în meniul nostru nu avem o listă prestabilită, și atunci se deschide automat cu acest index care are glifa neagră, iar tot ca și index, vă pot arăta la articole, când aveți această iconiță de lupă, înseamnă că este selectorul implicit de căutare. Ceea ce vedeți atunci când căutați articole sau un client, în spate este de fapt tot un index, tot o listă, unde puteți structura după cum doriți lista și coloanele ei, coloanele sale. Cum să dăm ca fiind o listă selector principal, în dreapta pe default selector. Cum putem salva o listă nouă? Din ce avem, din lista care suntem sau cea de la SoftOne implicită, configurează,
Practic aici intrăm și în partea de configurare. Imediat vă arăt. Acum o să test ca default. Când deschid data viitoare să deschide automat și pentru care utilizator. Intru în editarea, în configurarea ei. Exact, configurează. Sau de sus, vedeți întâlnița cu Play-on. Aici avem posibilitatea să definim titlul listei sau indexului, unde să se afișeze titlul numai prima pagină sau pe fiecare pagină. Dacă dorim să se afișeze atunci când portăm raportul în Excel sau PDF, dacă dorim să se vadă ce filtre am aplicat, datele companiei la fel, dacă dorim să le afișăm, putem să le și edităm aici, dacă este nevoie. Data, timpul, dacă dorim să se vadă și alte setări de aranjare în pagină. La module definim ce dorim să vedem. Aici avem implicit documente vânzări, dar putem, de exemplu, să adăugăm un submodul, să avem un subbrowser, adică uităm la un document de vânzări și dorim să vedem, fără să mai intrăm în document, ce linii conține. Intrăm, accesăm pe butonul plus, selectăm linia articol în cazul de față, dublu click. Aici setăm, dacă dorim să avem o numerotare a rândurilor, să se vadă câte rânduri sunt, număr curent, cum se spune. Apoi, la module, implicit vin cu câteva câmpuri conform listei de la care am pornit, dar putem să mai adăugăm și altele. Dublu click sau drag and drop. Putem, după ce am adăugat sub browser, sub modulul, tot așa trebuie selectăm ce date dorim să vedem. Preț, valoare, salvăm, revenim la listă, nu v-am arătat ce a rezultat, imediat. Deci avem o partea de jos, unde se văd detaliile documentului, partea de articole. Dacă trecem de la un document la altul, se actualizează informația conform. Aici nu vedem, pentru că avem probabil servicii operate, nu articole, în aceste factori. Putem să mai adăugăm încă un subbrowser unde avem servicii. Mergem mai departe. În partea de coloane avem câmpurile din baza de date cu denumirea lor, dar putem să o și schimbăm dacă dorim. Aliniere a textului, stânga-dreapta, centru, cât de mare să fie coloana, formatul, putem să includem dacă este alfanumeric, dacă să se vadă codul entității, dacă este tabel,
Dacă se vadă punctul entității sau și cod și descriere în același timp. Dacă avem, putem să aplicăm pe culoane de tip valori, matrice culori, cum v-am explicat, sunt webinarul Tips and Tricks, în care putem colora fundalul înregistrării în funcție de anumite intervale. De exemplu, facturile de la 0 la 1000 de lei sunt cu galben, sau facturile anulate sunt cu roșu. În funcție de setările pe care le facem la matricea culori, putem să evidențiem doar pe câmpurile de tip numeric. Putem face analiză orizontală, cum v-am arătat la pivot. În cazul de față putem pune perioada, putem salvează și executăm. Avem undeva în dreapta totalul per fiecare lună. Bineînțeles, dacă ar fi și gruparea ar arăta mai bine, dar o să facem imediat și gruparea. Ok, o să revin asupra grupării. Avem partea de filtre. De aici am uitat să dau pentru observații. Există, pentru câmpurile alfanumerice, există posibilitatea să le edităm. Adică nu mai intrăm direct în document, putem modifica documentul direct din listă de respectivul câmp, fără a mai intra în el. Pentru mai de observație, scriem webinar. Ca să se salveze, trebuie să dăm click în altă parte sau folosind tasta săgeată în jos și se va salva. Deci, un mesaj aici. Asta este o alertă. Dacă intrăm pe document, observăm că s-a salvat. Este util această opțiune când dorim să actualizăm în masă mai multe documente sau nu neapărat toate documentele, dar anumite documente. La zona de filtre, ceea ce vedeți atunci când accesați prima oară un index, tot așa puteți da o denumire a filtrului. Dacă îl puteți seta blocat, adică să nu fie modificabil, editabil, sau să fie obligatoriu de completat înainte de a rula indexul. În partea de sortare grupare, la fel puteți să decideți pentru care câmpuri faceți gruparea. Putem vizualiza deja că anumite câmpuri sunt folosite în acest index. Cele cu pâine sunt folosite la filtrare, cele cu bifă sunt ca și coloane, iar acest cerc e folosit la grupare, câmpul e folosit la grupare. Deci, dacă dorim,
de ce se blochează. Probabil am uitat din parametru ceva, care nu împiedică să fac gruparea. Da, aici este o grupare în funcție de data documentului, în care avem aranjare orizontală, deci nu separat, deci că gruparea ar fi aici în stânga și în dreapta, în alt ecran, în linia despărțitoare avem documentele. Aici documentele sunt puse unul sub altul în dreptul sub dată. La configurare mai avem partea de grupuri de acces, exact ceea ce se putea vizualiza și din butonul de cliență, din activitatea, din bara de activități. Bun. Cam acestea sunt detaliile despre cum se poate lucra cu un index. Dacă aveți întrebări, le aștept. Dacă nu, puteți să mi adresați pe e-mail. De asemenea, vă invit să revedeți sau dacă ați pierdut anumite webinarii, ele au mai fost adăugate pe pagina noastră de YouTube, de la software. În cazul în care doriți să le revedeți sau le-ați pierdut, le găsiți aici. Dacă nu aveți întrebări, vă mulțumesc mult pentru atenție și vă așteptăm miercurea viitoare la un alt webinar. Aveți o zi bună! Mulțumesc!